Salutare băieți, bun venit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Fortnite. Nu știu dacă ați mai auzit de acest joc. Mai pe scurt, sunt mai multe mod. E un fel de Roblox, dar trebuie să te bați. În fine, cred că majoritatea dintre voi care o să vă uitați, cred că o să știți la ce mă refer și ce joc este. Și astăzi ne vom juca un mod reload care trebuie să te bați. Apropo, și nu uitați să dați un like și un subscribe. Pe mine chiar m-ar ajuta. Visul meu este să fac 50 de abonați, că pot să fac live. Și 50 de abonați pentru mine înseamnă mult. Gen 50 de oameni dacă îi pune într-o cameră, nu sunt mulți. În fine, acum mi se dă download, se încarcă. Trebuie să stăm să se încarce. Gata, hai că ne bagă finding server. Acum trebuie să stăm. Bun, o să ne bage în curând. Ca să știți, nu momentan nu sunt așa de bun pentru că nu sunt antrenat. Bă, pistolul ăsta parcă nu era. Nu era. Ia că dă în cap. Mamă, și 8 în cap. E mult. În fine. Cred că o să mergem aici. Uite, chiar aici. Din păcate, dacă murim de 2 ori, gata, nu mai suntem în meci. Avem într-un fel 2 vieți în acest mod. Ok. Nu, lasă-l păstre. Nu. Ok. Călcăm asta. Aici ceva, nu e nimic. Sus de tot mai e încă un chest. Ia să vedem. Nimica bun. Nu. Am auzit un player. E acolo. Bine, mă! Da, pe ăsta nu-l bat, are pump. Bă, nu te cred, bro, cum? Efectiv, am bătut... Oh, no, bro. E bun. Să ne vadă nimeni. Dă-mi ăsta. Totul e bun, dă și ăsta și hai să mergem pe playeri. Ok, deja avem 3 kill-uri. E foarte bine. Hai să facem niște materiale.
Prea departe. Opa. Ce misuri dau. Da, ia, hai mă pe ei. Ok. 28. Unde e? Dar unde e? Ce cum ar fi acum? Bro. Ok, Sentinel. Ca să știți, pumpul ăsta care l-am se numește Sentinel. Ok. Ok. Respect, GG. Astea nu sunt ale mele. Drept în față. Acolo, nu. Nu mă duc acolo. Nu o să mă duc acolo. Pentru că aia e zona principală și o să vină toți playerii din lume. Și eu zic mai bine să facem și noi niște materiale aici. Că nu avem, bine, de fapt avem multe, dar nu lemn mult. Nu-i nimeni. Wow! Wow! Stai, brother! 40? Mamă, dar ce-a sărit pe mine? Ok. Mini. Mai vine player. White. Oare mă vede cineva? Nu, nu mă vede nimeni. Am full. Încărcăm. Totul e bun. Bine. Îmi trebuie un medkit sau ce? Ambush. Sunt acolo, aici. 29, spart shield. Aici. Care ești, mă, pe aici? Să mă duc pe ăsta de aici. 30? Nu că mă duc pe el. De ăsta. Haideți, mă, veniți toți. Toți pe mine, hai. Da, cu de-asta acum mă vedeți unde sunt. Ce se aude? A, cred că... Bro!
Ce face? Chill. E acolo. Mă, ce sneaky girl. Unde e? Bă, ce sneaky golem e. Bro. Spar shield. Get out, bro. Du-te, bro, de aici. Deci, a stat o oră... Nu, că eu mor de la zonă. Stai un pic. Nu se poate așa ceva. Nu se poate așa ceva. Nu. Pe mine nu mă bate zona. Du-te. Ok, meciul ăsta e greu. Ok, deci meciul trebuie să găsesc un big medkit. Sou bando. Ok, nu, aici chiar trebuie. Nu! Oh my god! Am murit de la falling damage. Da, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like și un subscribe. Pa, pa!